Ok, salutare tuturor, aici Loading și astăzi revin cu un episod informativ. O să plec în vacanță, mă rog, eu sunt în Constanța și sunt aproape de mare, dar eu mă duc la munte. Și plec la Pitești, așa, la nașii mei. Mă rog, nu vă pasă vouă. Vreau să vă spun că am o freză, da, foarte ciudată, o să mă tund, nu acolo, când o să vin. Peste 4 zile, adică luni o să ajung acasă. Și da, cam atât a fost cu episodul informativ. Dacă vă doriți să vin mai târziu sau mai repede acasă, spuneți în comentarii, iar dacă o să vă placă ce o să fac, adică o să filmez, exact. Facepalm. Deci o să filmez acolo lucrurile frumoase pe care le-am văzut și cam atât a fost. Atât am avut de spus. Pa, pa!